Spune-mi un mesaj pe care vrei să-l transmit următoarei persoane cu care vorbesc. Să-și vadă de treburile lui și să ne vedem fiecare de treaba lui. Vezi de treaba ta și nu te băga în treaba altora. Următoarea persoană cu care vorbești, ce mesaj vrei să-i transmit? La mulți ani. La mulți ani! Mulțumesc. Spune-mi ce mesaj vrei să transmit următoarei persoane cu care vorbesc. Să se bucure de viață. Să te bucuri de viață. Spune-mi, te rog frumos, ce mesaj vrei să transmiți persoanei cu care vorbesc data viitoare? Nu știu, te iubesc. Nu știu, te iubesc. Ce mesaj vrei să-i transmiți următoarei persoane cu care vorbesc? Orice mesaj. O zi frumoasă. O zi frumoasă. Ce mesaj vrei să-i transmit următoarei persoane cu care vorbesc? Nu mai băgați la păcănele. Nu mai băgați la păcănele. Ce mesaj vrei să-i transmit următoarei persoane cu care vorbesc? Să acorde prioritate pietonilor, că tocmai ce mi-a luat permisul mai devreme. Să acorzi prioritate pietonilor pentru că tocmai ce mi-a luat permisul. Ce mesaj vrei să transmiți următoarei persoane cu care vorbesc? Vrei sau îi dau dublu următoarei persoane? Vrei sau dublezi următoarei persoane cu care vorbesc? Dublez. Ce mesaj vrei să-i urezi următoarei persoane cu care vorbesc? E foarte frumoasă. Bună. E foarte